Yo, what's good people, it's your boy Niles, JAWC, and cheers, we are back with another remaining reaction video, people. Oh my god, yo, people, you lot have been showing too much love and support. Well, I say too much, yo, keep showing that love and support, people. And also, if you're new here, please make sure you smash the like button and subscribe and turn on post notifications, come on. And also, people, make sure you head over to my Instagram as well and follow my Instagram at NilesJAWC, because at 10,000 followers, I'll be giving away £100 to one lucky winner. So make sure you head over and go and do that. And people, today we're going to be listening to, I think, like two new artists, I'm pretty sure. We're going to be, well, so the song we're going to be reacting to today are a song from Delirik. It's called Lini de Tramvay. And also we're going to be listening to an artist called Vlad Dobrescu and a guy called Grasu XXL. And now, hopefully I can put these songs in. If you don't see these songs in here, then I have had to take them out due to copyright reasons. So hopefully we get to play these and listen to these. Jeez, I'm so gassed. But people, yo, thank you a lot for supporting me and always being there for me as well. I appreciate it a lot. But yo, people, come, jeez. Let's go straight into the video. All right, people, jeez. So this is the first song, Delirik Lini de Tramvay feat Doc. Bro, this song got uploaded like 9 years ago. What? Is this when, like, Delirik was like in his prime, well, not really in his prime, but is this when he first like started and started dropping? Because bro, 9 years ago, that's a long time. Bro, 9 years ago, I was like 13, no, 14. I think I was like 14, I believe. Yeah, about 14, no, 13, I think I was like 13. I don't even know how old I am now. We have people, hey, let's go straight into it. Hello, my name is Derek. People. I'm sorry for pausing now. I'm gonna go back, but like listening to this and then like listening to like his songs that he's recently done, bro, this is like I'd say a completely different person. Like the way he raps and stuff is still like the same, and I don't have a clue what he's saying. So he could still be doing his mad wordplay, is like, but bro, like his whole style, the flow, it's like it's slowed down to what it is now, sort of thing. Bro, this is mad. This is like Delirik 9 years ago. This is actually insane, bro. Like, I'm glad I've listened to what he's like in 2020 and what he's like back in 2011, bro. It's actually insane. But bro, it's still got a vibe to him. It's still got a vibe about him. But yo, come, let's carry on. Ardă casca, dai pot când mergi pe jos să-i sară casca unui gabo zelos cu scut cu tot, fără cusur, nu scut sud la boț. Iau familia pulă cu cu scri cu tot. Cot la cot cu dog, bag pumi-n vodka, bote în capot cu trabu, cot codăcesc cocote. Ci că stai, umflă botoxul în bianca, lui bote, pompează bombe sexy, spală banote. Scrie anecdote, linii la înalte cote, linii ce nu-ți dă nasul tău asimptote, linii ce nu le dai cu cartela cosmote, că nu-ți mai ieftine ca o cola, hai dă-te. Bro, I honestly do not know what to think of this, because it's like, I don't know how to describe it. It's like, it's the beat, just like a jammy beat, but I feel like even with some of his newer ones, I can kind of not understand or see, like, try and feel what he's on about. But in this, I honestly do not have a clue, bro. Like, it's almost just as a pig. Like, bro, this song's mad, oi. Băjat, bă, jegule, găsești pe chat, în chart, în cercuri de MC cu fițe, filați de poliție, grafer colorați, aroganți cu condiție, înconjurată hipsterițe, rochițe cu tutur roz și fundițe pe bentițe, nu pipițe de braț cu-n ciorta ca voi, da, fetițe la sub braț cu cioran și noi ca scui perle ca scoica, bă, nene, tu lovești slab ca stoica, bă, memene, lași pe noi te, sari din semena, fac cât doi, cred că-mi trebuie gemene, sau măcar două să semene cu buși țepene. Sunt ca un pepene, siluete suple și sete de viață și viță de vie. Desbeat criță să știe, fac haos să fie, fac gălăgie. No, that's duck. Ai.
vibes. High, high, just so high. Throw me on mic, cause I can high, bye, bye. Hai, hai. Ia uite-o stare celulită. E gras ca Maria Blas. La cât stă-n boc se face artrită. Zici că mănâncă zilnic la mec după cistă frită. Cartofi prăjiți, maioneză la țiplă. Crezi că-l bag la gură. Femeia asta de ce țipă, cred coleg la gură. Vai ce tip, un tipar de animal de rasă. S-o țin casă, cine ai servită? Eu pun pe masă, prind în leso. Plin pe ștrase, avea trei rânduri de țâței. Țineam de șase așa, ține ea de urât. Chirurg plastic, o dă pe față, face și gât. Nu mai decât. Hai, mai, sunt cu vreo mai. Și dă, vai, vai, vai. Stai, stai, hai. Hi people, that was Derek Lini de Trenvai. See, now I literally that song is a hard one purely because of the fact his like vibes is way completely different to how his new songs are, bro. But you know what? I still could jam to it. Like, I still could. I wouldn't say obviously it's as good as his new ones, but bro, I thought that was good. Like, bro, you not tell me how long Delivic's been around in the comments down below. Like, you not tell me how long he's been around, because bro, honestly, I do not have a clue how long Delivic has been around. Honestly, bro, yo, people, you not ready for the next one? The next one we're going to be reacting to is Vlad Dobrescu, Global De Crystal. And bro, I've never listened to this guy. Hopefully I can upload the videos like I've said, but people, all right, let's go straight into it. Come on. All right people, so here's the next one we're actually going to be reacting to. This got uploaded 6 years ago as well, bro, and this is nearly on 19 million views. Bro, I honestly do not have a clue who this guy is, but yo people, hey, come, all right, let's go straight into it. Reanimation. O să încerc să citesc viitorul okay. Post al meu. Ca să văd o să fie mai ușor sau dacă o să duce mai greu. Dar pentru moment întreaga lume o să mă creadă nebun. Până când o să se întâmple exact ce spun. Că imagine. Alright people, before this just go, bro, I am feeling this one, bro. This one sounds like it's gonna be a banger. Like, bro, I don't know, this for me, but this is just, I just got a feeling it's gonna be hard. It's animated as well, bro. Oh, it's got Delirik in as well. Oh my god. What? Ca să văd o să fie mai ușor sau dacă o să duce mai greu. Dar pentru moment întreaga lume o să mă creadă nebun. Până când o să se întâmple exact ce spun. Că imaginile încep să-mi apare din ce încep mai clar. Revin cu un freestyle și un glob de cristal strălucitor. Ca să văd în viitor, mă surprinde ce mi-arată. Aș fi fost mai pesimist dacă că ținea globul greșit. De ce nu-mi zici? Îi vedeam ajunși departe, aterizând pe Marte. Dar din păcate nici n-am plecat din cartier. Când ies din case, poartă măși de gaze. Șansele-s că o să te jefuiască cu un pistol las. Bro, people, this song sounds hard. Oh my god. Bro, I don't know who's who so far, because I haven't heard all the voices. Like, bro, I didn't realize Delirik is in here, though. And Doc as well. The guy who was in the last one we just listened to from Delirik. Bro, he was in this as well. What? Bro, this song, oi. Bro, I'm liking it. The flow on it, oi. Come on. Vedeam ajunși departe, aterizând pe Marte. Dar din păcate nici n-au plecat din cartier. Când ies din case, poartă măși de gaze. Șansele-s că o să te jefuiască cu un pistol laser. Sunt soldați peste tot, dar nu ca steapere. Că nu mai există nicio graniță sau drapele. Acuși fac tabere cu corporațiile globale. Pentru care să omoare și să moare în continuare. Tăcerea e o comoară ce îi mormânt se pare. Deci când pui întrebări o să te pună întrebare. Și la fel ca și în ziua de azi, nemulțumiți sunt că așteaptă o schimbare și înjură printre dinți. O să încerc să citesc viitorul în globul ăsta al meu. Ca să văd o să fie mai ușor sau dacă o să fie mai greu. Dar pentru moment întreaga lume o să mă creadă nebun.
până când o să se întâmple. Are song God. Imaginile încep să mi apare din ce în ce mai clar. Prin globul de cristal, prin glob ocular. Dar văd că mă pământesc prin lobul meu frontal. Am un vuiet de fundal, simt focul din furnal. E cântec funerar pentru al munte de metal. Că fabricile fabric automat de ani de zile. Și crește în neștire fauna de fier și fire. Și flora din petrol procesat trebuie să înflorească. În fiecare primăvară programată să renască. Păsări de ghetto survolează în depărtare. Satelit supraveghează, registrează în continuare. Văd mall-uri cu marfă pline prin magazine. Și de prin vitrine zâmbesc manechine. Văd biserici cu Isuși proiectați din pronaos. Unde clopotele bat doar la fix fără repaus. Văd fructele din piatră din statuia unui pom. Dar nimeni să le culeagă, nu mai văd niciun om. Încerc să citesc viitorul în globul ăsta meu. Să văd cum să fie mai ușor. Să văd cum ce mai greu. Dar pentru lume întreaga nu să mă creadă nebun. Până când o să se întâmple exact ce spun. Că imaginile încep să-mi apare din ce Alright, people. I don't even want to pause this, bro. But bro, is this Vlad Dobrescu, like the devil? Like, is that guy Vlad Dobrescu? Because bro, he sounds hard. Oh my god! Like, honestly, bro, I didn't know what to expect from this song, and I feel like this was not something I was expecting. Like, oh my god, bro, the whole animation and like how it's all animated and everything else, bro, it's sick. Like, honestly, it's so sick. Oh my god, bro. You lot cannot tell me this song is not good. Because, bro, this song is hard. Oh my god. Oi, come, let's carry on. Străbunica, de când eram atâtica. Am dat de el de ridic în trecut, nu arunc nimica. Ce v-am spune nu ridica, dar îl iau și-l șterg. Cărpa alunecă încet, totul se întunecă încet. Mi-arată viitorul, nu doar pe-al meu, pe-al nostru. Și verișorul timp, nu-i ce cred eu, un monstru. Mă uit ca prostul la mine, cel de peste ani. Râd cu tine, mulțumit de sine. Avem neveste, bani, copii. De fapt știi, stai să dau sumau. Suntem mai puțini, dar și cei ce n-aveau acum au. Tehnologie-i parte din noi. Nu văd vreo carte cu foi, viața-i dulce. Robotul ăsta scoate tartele moi. Ce se întâmplă, tată? Toți vorbim în limbă ciudată. Gen engleză, spaniolă și chineză toate odată. Dar nu se leg la oaltă cu faptul că e bine. Cum n-a fost vreodată, uite, iată, asta e omenire. Și se face seară, dorm atât de liniștit. Dar uite cum privind globul de afară, aud un bip la fix 300 și am înțeles subit. Că asta e ora la care se face apel la chips. Încerc să citesc viitorul globul ăsta meu. Oh my god, you lot cannot tell me that song was not sick. You lot cannot say, bro, that song was sick. What's that? Vlad Dobrescu, Globo de Cristo with Delirik and Doc. Bro, that song was hard. I don't know who, I think the first guy, Vlad, is that first guy Vlad Dobrescu? Because, bro, he's sick. I like the part when he's like, hey, bro, that part was sick. Bro, the way he, like, he didn't keep to the same sort of flow as he did, like he changed it up. Bro, I thought that was sick. It was so catchy as well. Like, even though I can't speak Romanian at all. Bro, I thought that was honestly, bro, I thought that was so sick. Oh my god. But yo, if you are enjoying this video so far, make sure you smash the like button, also subscribe and turn on post notifications. Jeez, people, I've got one more song for you guys, and this next song we're actually going to be reacting to is from Grasu Double XL Double Fin. I've never listened to this guy either, so yo, let's hope we can react to it. Come on, jeez. Alright, people, so here is the final song, Grasu Double XL Turbo Fin. Bro, this song's got 41 million views, nearly 42 million views, bro. And this song got uploaded like 8 years ago, so it is quite old, to be honest. But yo, people, oi, I feel like this is like more old school sort of, you know, Romanian music, I think. But yo, people, come, boy, let's go straight into it. Old Coffee Sound Official. Oh, bro, the beat.
prea plin. Fac un cocktail turbo fin. Merg și le înscriu și la OSIM, ca să înțelegi despre ce vorbim. Ce ai grasele, te-ai boxat? Cred că... Oh my god, bro, bro, the beat on this. Uf. That sounded horrible, bro. Not even a bad horrible, bro. I'm dirty. Oi, people, oi, let's go back. Oi, I just wanna hear that. Într-un club e mult prea plin. Un cocktail turbo fin. Merg și le înscriu și la OSIM, ca să înțelegi despre ce vorbim. Ai grațele, te-ai boxat? Cred că mama te-a foxat. Nu vreau să fiu deplasat, dar curvele astea-s cam de la sat. Cum n-ai auzit că s-au lansat? În orbită sau ce căgziat? Ce că Popescu și Corez v-a arat. Face pe divă, dar fute numai cârnat. Hați, gen vis de fatale, dar ele arată ca mătușile tale. Și nu alea bune, îți zic eu pe bune, sunt curve nebune și o să ne sune. Hai, ne-o luăm încet, astea două fac prelor pe piept. Jaturi, tequila, whisky, sex, sportivă, babeta, dar eu întreb. Milf, milf, divorțe, barman, te rog un divorțe. Acum frițante, chiloței, fără păpuși, vrea soldăței. Mai bea un pic, clubul deodată pare mai mic. Aș vrea să pot, dar nu mă ridic, curvele astea au tineric. Oh my god, people, I do not, I honestly, I do not know who is who. Bro, it says Grasu double XL, so are these them, bro? I don't know what their names are, bro, but he's sick. Bro, he's sick, this whole beat, the flow. Oh, bro, this music video is mad. Bro, this, oi, people, oi, let's carry on. Shit, îmi zice că fisul la fundă pe gras. Și place și ei doar aia cu bas. Scoate poșeta și își bagă nas. Și eu Milf, milf, divorțe, tanti gata de orice. Alcool și narcotice, treburi de-astea casnice. Milf, milf, divorțe, tanti gata de orice. Alcool și narcotice, treburi de-astea casnice. Milf, milf, divorțe, tanti gata de orice. Alcool și narcotice, treburi de-astea casnice. Milf, milf, divorțe, tanti gata de orice. Alcool și narcotice, treburi de-astea casnice. Tell Holiday Inn. Oh, oare urc încet pe scări sau stau în lift? N-avem de unde să știm. Revin, hai, mai bea un pic. Mama mia, Meryl Streep. Stai un pic că sunt bombat. Schimbă zoom-ul, ecran plan. HDMI, ca să moară fetili. Nebunile tâmpitili. Hai toate babetili. Bro. Nah, we cannot carry on listening to this, no way. Bro, this guy's hard, this guy is sick. I've never listened to him in my life. I'm not too sure if he still does music. If he still does do music, let me know. But bro, this song, bro, I am sweating, bro. Oh my god, this is making my finger hurt. Yo, bro, this song's cold. Aye, let's carry on. Sus, tare, tare, Tora Vasilescu, eu mă lai mare. Ce să zic, tot ce pot să zic e că nu-i mic. Fic, suhați, șnelă, genza tare. Întreb cine vreți să ne luați. Luați bre de vă bucurați. Hați, tros, recunosc. Motorul-i vechi, dar bagă nos. Mai iute, mai furios. Hai că m-ai făcut curios. Evident, deputat în parlament. Doctoriță în cabinet. Adolescente în weekend. Milf, milf, divorțe, tanti gata de orice. Did he go milf, milf, something? Bro, she's putting the maddest of outfits on, bro. She's changed outfits about a million times. Why are they getting changing outfits so many times for? Hey, but yo, come on. Narcotice, treburi de-astea casnice. Milf, milf, divorțe, tanti gata de orice. Alcool și narcotice, treburi de-astea casnice. Milf, milf, divorțe, tanti gata de orice. Alcool și narcotice, treburi de-astea casnice. Milf, milf, divorțe, tanti gata de orice. Alcool și narcotice, treburi de-astea casnice. Hey people, jeez, that was Grasu double XL turbo thing. Bro, they should have changed the name to MILF, because bro, them lot were just saying MILF, MILF about a million times, and I had some MILF in the video, like bro, them lot were jokers. Bro, I don't even know what the song was about. The song was called Turbo Fin. So you lot comment down below and tell me what that last song that we listened to was about, because honestly, I do not have a clue. But yo people, if you lot did enjoy this Romanian reaction video, please make sure you smash the like button. Also, make sure you subscribe and turn on post notifications as well.
So there's like 93% of you that are not subscribed, and we're trying to hit 50,000 subscribers by the end of this month. So if you lot can go and do that, cheers! I'll be so gassed. Yo, people, I hope you lot enjoyed this. And also, make sure you go and follow my Instagram there as well, at NileJAWC. Because when we hit 10,000 followers on Instagram, I will be giving £100 to one of you guys. £100, that is real money to one of you guys. So make sure you go and do that. And your people, make sure you comment and like down below and let me know what songs you want for the next Romanian reaction video. But cheers! That's going to be it from me. It's your boy now, JAWC. Come on, cheers! Ardă casca, dai pot când mergi pe jos să-i sară casca unui gabos de los cu scut cu tot, fără cu surnu, cu sud la boț, iau familia pulă cu cu scri cu tot. Cot la cot cu dog, bag pumi în vot, ca bote în capot cu trabu, cot codă ce scocote, ci că stai, umflă botoxul în bianca, lupote, pompează bombe sexy, spală banote.